Scandalul legumelor stropite riscă să falimenteze mulți legumicultori din Glodeanu Sărat. Asta pentru că marfa lor nu mai are căutare în piețe, iar cei care reușesc totuși să vândă o fac la prețuri foarte mici. În aceste condiții, cultivatorii abia dacă reușesc să-și acopere cheltuielile. Dacă prețurile vor scădea în continuare, fermierii vor fi nevoiți să vândă chiar și cu un leu kilogramul de legume sau să arunce producția. Întreg scandalul a pornit de la trei legumicultori din zonă care au fost prinși că au folosit substanțe interzise în România. Dosarul celor trei este în cercetare la parchetul de pe lângă judecătoria Pogoanele, iar suspecții sunt cercetați în libertate. În urma acestui scandal suferă toți cei aproape 700 de legumicultori din comună care își văd afacerile în pericol. În familia Ivan se cultivă legume de trei generații. Au investit în centrale termice și combustibil pentru a încălzi serele, iar acum sunt pe punctul de a nu-și amortiza investiția. De profit, nici nu se pune problema. Cu cât ați vândut prima dată și cu cât se vând acum? Vând acum 12 lei, 13 lei, 10 lei, 8 lei și acum 6. Și încă astăzi când aud 5, deja s-a dus la 5 lei. După ce munciți atât și iată vine un scandal de genul acesta, cum vă simțiți ca și legumicultor? Și mă simt prost. Una, că nu sunt vinovat. Vă e frică că o să ajunge să dați la prețuri de nimic? Asta da, asta da. Dar e bună marfa de afară, aia turcească, aia de acolo, în Spania, din toate astea, ăștia sunt cea mai bună marfă. La noi nu. În condițiile astea vă acoperiți cheltuielile? Acoperiți, nu, astea nu, niciodată. Asta nu. Așa străiești de-ați pe mâini. În altă seră, un alt legumicultor încă nu a ajuns să scoată roșii pe piață. Îi este teamă că va ajunge să vândă chiar și cu un leu kilogramul. Asta pentru că toată lumea a fost speriată de scandalul creat, iar cumpărătorii refuză legumele din Glodeanu. Acest scandal cred că s-a terminat, dar ce să zicem, nu e așa cum s-ar zice, cred, totuși. Presa a făcut cam mare propagandă cu scandalul ăsta, cu tratamentele astea care au fost. Dar toate roșiile care s-aduc de afară, din Grecia, din Turcia, toate sunt tratate cu alte substanțe care în Uniunea Europeană nu sunt acceptate.